Suntem la cel mai mare magazin de piese agricole din Filipești, unde vin sute de oameni zilnic, iar astăzi am venit să vedem de ce vine toată lumea aici, să cumpere o grămadă de lucruri. Bun, și am ajuns în interiorul magazinului Agroamat și haideți să vedem mai întâi, facem un tur al tuturor rafturilor și apoi să facem ca o mică recenzie, să vedem de ce e așa special. În primul rând aici avem o grămadă de scule, din ce am citit pe net, prețurile sunt foarte mici, calitatea este foarte mare. Haideți să luăm, nu știu, un produs, luăm pe ăsta mi-a sărit în ochii portocaliu, 180 de lei, o trusă cu o grămadă de tubulare, așa că prețurile chiar sunt mici și este adevărat. În continuare avem o grămadă de reflectoare, stopere, faruri pentru mașina dumneavoastră, o grămadă de scaune, dacă vreți să vă schimbați scaunul, sunt foarte moi, o grămadă de chestii aici, inel de detanșare, furtuni pentru apă, o gamă foarte largă de vaselină de la 20 de kg până la 400 de grame, așa că vă puteți alege cantitatea dorită, vopsiluri de mai multe culori și cam asta e cu raftul ăsta. Acum haideți să mergem la următorul raft, să vedem ce mai găsim pe raftul ăsta. Avem mai mulți distribuitori cu mai multe căi, avem cu 4 căi, acolo sus cu 2, 3, 4, 5, cu 6 căi și haideți să vedem ce pe raftul ăsta. Băi, sincer să vă zic, nu știu ce să astea, o să știți de aici, că nu mă pricep. Sunt niște arcuri în est, dacă vreți să vă cumpărați. Cameramanul mi-arată aici, labă de gâscă. Și de ce știu eu, ca să chiar le cunosc, curelele sunt foarte importante pentru transmisia dumneavoastră. Au aici băieți la Agroamat o gamă foarte largă. Nu există zi în care să nu se cumpere o curea. Mereu sunt cumpărate, sunt foarte solicitate din punct de vedere al statisticilor. Și zice lumea ce are ce am vorbit cu băieții la Agroamat. Luați-le și voi cât sunt calde. Pe raftul acesta ce găsim? Niște unelte. Avem mașini de înșurubat cu impact, cu percuții, mașini de găurit. Avem aici niște suflante, aici alte scule, un polizor unghiular, dacă vreți la priză sau cu acumulatori la 1028 de lei. Vă oferă 2 acumulatori la 18 V, mai multe tipuri de uleiuri pentru lanț, lopeți și cam asta e cu raftul ăsta. Bun, mai departe. Aici este o gamă foarte mare de degi de pick-up. Dacă vreți să vă găsiți o formă în care aveți dumneavoastră nevoie, vă găsiți orice, nu este problemă. Aici sunt mai multe tipuri de lame, cuțite și mai multe suporturi. În continuare niște degete duble, așa, și niște lanțuri de mai multe mărimi, adică vă puteți găsi foarte multe lucruri. De ce văd eu, puteți veni efectiv în Agroamat, dați un ochi și poate vă place ceva. Bun, și acum că am ieșit din magazin, o să prezentăm așa ce pe afară, că după cum vedeți sunt foarte multe lucruri afară, adică oamenii țin chiar și afară unele lucruri. Toate astea, după cum vedeți voi, sunt bidoane de ulei pentru un motor și în partea asta la fel, toate astea sunt uleiuri. Au chiar și brandul lor de plasă, cea de la Tamax, este cea mai bună plasă de pe piață. M-am informat dinainte, vă dați seama. Plasa acestea se pun în timpul sezonului ca să nu ploaie pe ei, așa că luați-le pe astea cât este sezonul și cât este prețul cel mai mic, după aia nu o să mai fie. Acum, pe partea dreaptă, cum intrați în magazin, au o altă curte unde se țin aceste unelte agricole pentru tractoare sau pur și simplu pentru ferma dumneavoastră, ca să vă faceți treaba. Au și în partea asta utilaje agricole pentru tractor. Deci ce să zic, haideți să mergem mai departe, că avem și în partea aia. Da, am încercat să filmăm în partea aia, dar era prea multă gălăgie și oamenii făceau treabă, așa că am decis să facem doar un cadru și să fac după un voiceover. Bun, și cam asta a fost cu turul magazinului Agroamat. Din punctul meu de vedere, chiar este un magazin bun. Multe produse, calitate înaltă. O părere asupra turului ăsta, pot să vă spun că chiar e un magazin bun. Angajații se comportă foarte frumos cu tine. Eu am fost Gabriel și ne vedem la următorul video.